Cine poate susține, crede-ne, femeia ta te-a transformat în câine și ce rău ne pare. Dragi prieteni, trei var sănătatea voastră. Ce dracu v-am făcut de m-ați dat afară din casă? V-ați supărat cumva că v-am dat foc la bibliotecă? Sau că m-am împărtat și am vomitat pe mochetă? Oricum, îmi pare rău, greșeala mea, dar tot am boală pe ratatul ăla și pe gagică sa.